Italia, Franța este cea mai afectată țară europeană. Mai mult de 20 de decese. Coronavirusul se extinde către estul Europei. Primul român infectat cu coronavirus. Okay, let's go. Coronavirus e în țară, lumea este sufocată de alte legi nebune care n-au un sens anume. Pandemia e în floare, pe noi sufletul ne doare. Ne-au părăsit ai noștri fii, la noi cine va veni? Doctori nepregătiți, pe rând s-au îmbolnăvit. Asistente infirmiere, suferă pe răi și ele. Cercetători curvești și hoți, azi venit în țară toți, azi venit să vă tratați, dar niciodată n-ați lucrat. Multă lume se întreabă, de unde vine această boală, l-au făcut, l-au prelucrat. Cine dracul a lansat? Dar e bună întrebare. Pleacă din laboratoare sau natura se răzbună? Că am lăsat-o noi în urmă.